25 de ani de la nașterea marelui nostru poet național, Mihai Eminescu. V-am pregătit o activitate închinată marelui poet cu poezii, recitări de poezii, în vece vom prezenta și niște imagini. Ia-mi. Și Dumnezeu și om, cărții vechi, rase de moli, cu părăți afumați. I-am deschis usele pagini cu al lor pintere bătrâne. Strâmbe ca gândirea oarbă unor secole străini. Triste ca azul în laps de sumuri afumați. Dar de pagina din urmă, într-o sub eu ai seci. Te-am văzut născut în paie, față mică și urâtă. Tu, Hristoase ieroglife, stai cu fruntea mărâtă. Tu, Marie, stai tăcută, țeapănă, cu ochii reci. Era vremea acelea, Doamne, când grevura grosolană, ajută-l mai minții, fă de zboc cutezător, pe când, mâna ca copil la păcâr, sunt și azător, nu putea să-l înțeleagă, să le mite din toamnă. Criticilor mei, multe flori sunt bea puțin, rod în numeu să toate, toate va la poarta vieții, dar pe scutul cu temată. E ușor a scrie versul, când nimeni nu aia spune, înșelând cuvinte goale, ce din coada o să sune. Dar când inima strământă, dorul vin și patrimite, și al lor glasul apa minte, să pe toate să le asculte. Ca și florii poarta vieții, ba la porțile vieții, toate cele intră în lume, ce veșmintele vorbim. Când te pierzi în valul vieții, prins la țărm doar eu rămân. Brațe fără de nădejde, navă fără de stăpân. Cum se turbură izvorul, când vine într-un metru bea, astfel mă înfioară dorul, când îmi sare în calea mea. Tu ești aerul, eu harpa, care tremură în vânt. Tu te miști, eu mă cutremur, cu tot sufletul în gând. Eu cu trubadurul, lira, este sufletul din tine. Am să cânt din al tău suflet, să fac lumea să suspine. Pe lângă clopii fără sos, adesea am trecut. Mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. La geamul tău ce strălucea, privi atât de des, o lume toată înțeleg. Stelele scapă în cale, apele plâng, clar izvor.
clară. Ochii tăi mari caută-n frunza cea rară. Stelele nasc, umesc pe bolta senină. Pieptul de dor, pieptul de dor, fruntea de gânduri ți-e plină. Pieptul de dor, pieptul de dor, fruntea de gânduri ți-e plină. Nourii curg, raza lor șiruri de spică. Streșine vechi, casele lună ridică. Scârțâie vânt, cumpăna de la fântână. Valea-i în fum, valea-i în fum, muiere murmură stână. Valea-i în fum, valea-i în fum, fluiere murmură stână. Că nu mai poate să răbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscari de acălare. De la mare la Hotin, mereu calea nu ardim. Din Moian la Vatra Dornii au umplut o mii de aconii. Și străinute tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale. Din Sărman până în Sărcele, numai gradului ca cele. Lumea părea orice, vreo oamenii păreau mulți, mășelul după comandă care este după porți. Și dispar păpuși măiestre, ce că sunt nici că nu știu, și într-o lume de cadavre căutăm un suflet viu. Mă zbăteam dorind viață. Acum vă voi prezenta, împreună cu doamna bibliotecară, viața și activitatea lui Mihai Eminescu. Vă rog să primiți. Ia uitați. Aducă nostalgie în poezia de mai târziu, fiind băieți sau o rămâi. Da. Mai dați-mi o dată. Nu,
se aplaudă când e clasa a 9D, da? Locul în care a copilărit Mihai Eminescu se numește? Ipotești. Spune. Ipotești, da? Bun, corect. Numele real, clasa 9C, da? Liniște, mai întâi citesc. Numele real al lui Mihai Eminescu este Mihail Eminescu, Mihai Eminoviciu, Mihail Eminovici. Corect? Mai departe? Clasa a 9-a? D, da? Bun. Prenumele părinților poetului au fost Raluca și Gheorghe Eminovici sau Maria și Gheorghe Eminescu? Raluca și Gheorghe. Raluca și Gheorghe Eminescu. Da, corect? Clasa a 9-a ce? Câți copii a avut familia Eminovici? 7? 12 sau 11? 11, corect. Da? Atenție aici! Atenție! Clasa 9D, da? Cum se numește biserica la care a fost botezat poetul? Uspenia, Sfânta Treime, Sfinții Arhanghel Mihai și Gabriel. Mihai și Gabriel. Greșit? Greșit? Uspenia. Bravo, Geo! Ele loc în eliminare. Deci aici, pui o bară. Atât? Vrei și tu să răspunzi? Nu răspunzi. Nici o problemă. Da. La cine suntem? La clasa 9C, da? Cum s-a numit profesorul său de limba română căruia i-a dedicat și o poezie? Aron Pumnul, corect. Corect. Ia să vedem. Pe rog să adun și cu un clasament.
Thank you.